Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. Vă prezint pentru astăzi un model foarte frumos cu două fețe. Deci cum îl lucrăm pe față, așa lucrăm și pe dos. Foarte frumos. Și m-am gândit că îl putem lucra fie pentru elastic, fie pentru fulare, eșarfe, căciuli, diferite proiecte. Chiar și cardigane, veste. După cum vedeți, îl putem începe chiar din primul rând, fără să mai facem un elastic, altfel nu se ondulează, deci este perfect. Bun, să vedem cum îl lucrăm. Pentru acest model avem nevoie de multiplu de 3 plus ochiurile de pe margine, unul la început și unul la sfârșit. Și așa cum vedeți, dacă primul ochi nu-l lucrăm, ultimul facem pe față, foarte frumos vine tivit, ca să spunem așa. Și modelul se așează și el foarte bine. Am potrivit acele și firul și să vedem. Deci întotdeauna, indiferent pe care parte lucrăm, pe față sau pe dos, așa cum am spus, modelul este cu două fețe, cum e pe față, așa e și pe dos, și atunci primul ochi nu lucrăm și facem așa. La primul ochi, băgăm după primul ochi acu și apoi următorul tragem așa prin două, apoi facem unul pe dos, tragem așa după primul ochi, tragem prin două, unul pe dos, și tragem prin două, unul pe dos, tragem. Sper să vă placă, mie mi-a plăcut foarte mult și este un model care merge și repede. Deci, practic cu două ochiuri avem de lucrat și al treilea îl facem pe dos. După primul ochi băgăm acu, tragem firul și apoi prin două. Nu este complicat de fel. Sper că v-am inspirat. Ia uitați ce frumos vine. Foarte frumos și marginea e frumoasă. Deci, băgăm acu aici și tragem prin două și ochiul pe dos și ultimul pe față. Acum la fel. Hai, suntem în rândul de pe dos, luăm iarăși primul ochi, nu lucrăm, după primul ochi, deci tot timpul așa începe modelul, ca să nu ne încurcăm și dacă facem așa, modelul se lucrează singur, ca să spunem așa, nu avem cum să ne încurcăm. Deci primul, tragem după primul și apoi prin cele două, unul pe dos, unul pe dos, față, unul pe dos
Și așa continuăm până la sfârșit. Sper că v-a plăcut ideea mea de astăzi. Dacă v-ați gândit că să-l încercați, puteți să îl distribuiți, să vă abonați. Dacă m-ați urmărit până aici și nu v-ați abonat, puteți să vă abonați. Și vă aștept cu data viitoare la un nou videoclip. Până atunci, dați like și mă susțineți și pe mine. O zi bună, la revedere!